Știu, dă afară. Bravo. Bravo. Bate Cosmi, bate mă, bate Cosmi. Bate. Joacă Cosmi că tu bați. Tu nu te uiți la el, Cosmi. Îți ia mingea de mână și el spune arbitru că tu bați. Hai, acum bat ei, țineți la oameni. E cam tare mingea, după cum sună. Cum? Bravo. Hai, Cosmi, tu bați, Cosmi, hai. Da, alo. Unde sunt la aici, la mine? Hai că vorbim mai târziu. Am un pic de treabă. Salut. Ce zi are? Nici nu la meci. Ești bun de mult? Nu, Salut. Să nu mai încurc, că e camera lângă mine. Scuze. Așa mă, cel mai bine. Uite, vezi Răzvan. Păi dacă urcă mai spre poartă, mai în gura porții, de față primești. N-are nimic, ușură. Nu lăsa. Bravo, David. Ușor să-l vă loviți. Du-te până în poartă. Hai, Răzvan. Și! Tare! David, nu o pierzi, David. Să zicem că știu, nu sunt sigur. Ai văzut că golul a fost valabil? Au zis că ajunge mingea la portar. Portar așteaptă. Golul care este? Bine. Am Franța. Ați zis că ați oprit-o? E vocal? Cine? PSG-ul? Olanda. Hai, bă. Aspeți acolo. Hai că nu-i joi. Mai stați, a? Stăm, că bine, nu e. Salut!
Joacă cât mai simplu, David, acolo. Doi cu unu! Hai! Luați, stingă! Hai, Florine! Atacă-l! Bravo, urcă! Amândoi urcă! Ușor, Victor! Hai, n-are nimic, n-are nimic. Stai înapoi, rămâi aici. Aici sus, dați aici sus. Hai și uriaș. Hai, uriaș. Așa, Ușor. Faul. Faul, l-ai lovit. Hai, ține-te după el. Stai zid, vino mai încoace, băi. Mai încoace, mai, că nu te lovește. Mai, stai zid, așa. Ține mâinile la... Ia, vezi așa. mai în spate. Atât. Dacă nu ascultă, Iulian să vină mai încoace ca să se audă. El nu aude. Au, nu trebuie să luați. Hai! Băi! Hai, bate faul, bravo. Bate. Hai că eu am rămas cu ochii la fază și... Încă o dată! Pe cine mă să ia la mână? Hai, Manole, aleargă! Hai. Manole! Uite-l pe Alex. Dă-i. Bravo. Și asta că ei la fugă, tată. Dă-i! Nu-i acolo. Ia uite, Vlad! Bravo, mă, bravo. Hai, Răzvan, urcă! Trebuie să încerc să urci cu ea. Iau cu tine, iau cu tine! Bravo, bine! Hai, Victoraș! Cosmi, urcă-mă cu ea, că puteai. Hai, n-are nimic. Și un fular de lână! Hai, Vladi, dacă ești! Dacă ești mai înalt! Da! Jos, Vladi! Da! Da! Bravo, Cosmi. Încă o dată. Ușor. Vrei să nu plece, Cosmi, ține-l. Hai mă, jucați dacă n-a fluierat. Arbitru, dai mă drumul, mă, nu mai stați. O, Tito! Vino pe aici, că te ridică, vino pe aici. Nu, ne descurcăm singuri. Capi, uite, nu mai puia. În care n-are voie.
Trebuie să fii în afară de 6 metri. Nu are voie, mă, să stea în 6 metri. Hai, mă, Tăiu, așa. Hai, Cosmin. Răzvane, du-te. Hai, Răzvan. Hai, Hai, Cosmin, Cosmin, ți-a ia-o! Hai, Cosmin, nu lăsa. Zi pe ea. Ți-a dat-o. Nu lăsa. Bravo. Așa, Hai, că noi. bați. Du-te, Noi, mă, bate. du-te, mă, să Zi cu primești. Patrick, ce faci? S-a lovit săracul. Zi să te duci afară, că nu mai poți. Ce-a pățit, mă? Tu a zis că l-a lovit fără minge. Ce? Uite, Zic fără minge? nu știu, că n-am observat. Bravo, Uite, bă, ți-a dat-o. Așa, șut. Bine. Hai, joacă acasă. Bine. Hai, ales pe la tine. Face și pe 3. Perfect. Perfect. Și acum... Acum era treaba. Doi de 2. Nu? 2 de 2 sau ăsta mare? 2 ăsta mare și 2 ăla mic, nu? 2 de 2, de-aia vrei să prea mic. Bine! Mare! Singur ești. Hai, Cosmin, vino aici să Vino faci. să primești în tușă, mă. Vino în tușă. Vino, Cosmin, aici. Nu aștepta, nu aștepta, mă, Cosmin. Bravo. Bine, bine. Nu mai aștepta. Hai, Patrick, du-te pe el, nu lăsa. Ai rămas. Bine, bine. Oprea prea mult. Bravo. Hai. Uite-l pe ăla. Ia uite, Patrick. Hai, Patrick. Hai, Patrick, Pase! Cosmin. Bravo, mă, așa. Șut, Cosmin. Bravo, mă, bravo. Bine. Bine. Ce faci, mai aud o poartă? Da. A fost? Ia când Cosmin. A vrut să tragă și l-a dat în el. Intră în mijloc pe ea, că nu prea mai e loc pe acolo. Corner, bate corner, bate. Ai scos ce să putea mai bine. Și Cosmin. Hai, Cosmin, nu te faci. Bine! Hai, Patrick. Și! Hai! Oh. Ține dată pe dată tu la același picior? Păi dacă pui piciorul slab, te lovește. Pune, bagă piciorul, ți-e frică. Domnișoară, ce să-ți fac mai mult de atât? Mă lasă. Bagă piciorul. Plânge din dinți? Care i-a zis? Nu știu care, la televizor a zis unul, că pui piciorul slab, ai văzut ce înseamnă să pui piciorul mai tare, nu mai te lovești. Singur ești, Victor, singur ești. Șut, Victor! Nu, Ce mă nu lăsa? nu pierzi acolo, nu pierzi acolo. Cosmin, vino în tușă. Să-l așteptăm Nu. și după aceea. Singur ești, singur ești. Nu băga în centru. Hai, încă o dată. Bine văzut. Hai măi, Răzvan, nu mai ridica mâna, că nu i-ai făcut nimic. Hai, la așa.
Hai, Patrick, haide, Patrick, nu hai, iese. oprește. Te ajută Răzvan! Uite pe Cosmin ușor. Răzvan în mijloc! Așa, bravo. Hai, Dă-i dă-i-o. Răzvan, ăla e! Bravo, bă, așa. Haide, Răzvan, dă-o în poartă. Oh. Da, și sus, bă. Bravo, dar a făcut-o bine. Tot sus. Cosmin a dat pe poartă, golă. Dai mingea ta foarte tare. Se uite după cum Hai, dă Cosmin, bagă-te. Bravo. Nu mai vă uitați la el. Nu trece Victor. Așa, mă. Hai cu Răzvan, mă, de acolo. Bravo, băi, Victor, bă. Răzvan, te-ai băgat între ei, mă. Du-te până în poartă, măcar pe... Șut! Întoarce-l. Hai repede, hai Răzvan. Tot cu el, tot cu el. Nu, hai, Nu iese! Ia uite-o, tu ești Cosmin. Bravo, bravo. A văzut, da. Bravo, Bine, nu-i bate. noi dăm. Nu ar Ia mingea și dă-i, bate. N-are cum, a dat în el. Da, dat în el. Da, s-a văzut. Domnul Răzvan, Cosmin, dă-i-o mă pe jos! Foarte viața mea. Ori eu nu văd, ori... Hai, David, nu mai sta în spate. Dă-i pe jos ușor. Alergo! Alergo! Dă-i la capăt și dă-i pe lângă el. Bravo, bravo. Alex, bate bă și tu ca lumea, bă, auto ăla. Zici că ți-e silă. Bravo. Singur, Victor, singur. Bă, voi nu mai aveți treabă, mă, cu Hai, Alex, Hensu. urcă, Alex. Du-te pe tușă tu, așa. Bravo, Bravo, Cosmin. Cosmin. Așa, mă. Așa. Hai, hai, Cosmin, hai că Hai, l-ai luat. Bravo. Bun. Cine te-a tras, mă, de picior? Hai, ține-l aici. Vezi că o aruncă peste voi. A bătut din teren. Hai, Victor! Tu le Victor. Așa, mă. Bine. Bravo, bă. Bine, bravo! Bravo, bravo. Super! Uite-l pe Alex. Alex, bine! Du-te, Și Alex. lu... Alex, urcă! Să pe dreapta, mă. Hai, Cosmin. Și, ia-l, ia-l, bravo. Ia-i la fugă puțin, mă! Dar a fost faul. Ia uite, hai Alex. Cia! Du-te, du-te.
Nu e că te lovi, te-i Răzvane drumul. Dă-i lui Cosmin că e liber. Mă, dacă îi dădea pe stânga. Oh. Dar e tare mingea, mă, mâncați așa, poate cum a dat negră de acolo. E pietroi. Hai, bate, Alex. Dă-i lui David. Hai, Tudor, să primești. Hai! Pe ce plec? A fost umăr la umăr. Haide, hai, bate out. Bate out, Răzvan. Hai, Răzvane, bate. Ia, Alex, mingea, că voi... Băi, noi avem... Băi, pentru cine ai dat, mă, aud? Băi, Alex. Păi dacă nu iei mingea, mă, ce să le faci? Să te duci tu de afară, mă. Să te duci tu de afară să le iei mingea, mă, dacă ei nu înțeleg, frate. Du-te! Hai, David! Bagă tot Îi bagă, frate, trebuie să-i dai drumul că te lovește ăla, uite-te la el. Bine, David, așa. Hai, Răzvan! Bine. Corner! Ăla e. Dă-le, mă! Hai, mă! Și? Ăla e. Bravo, Cosmin, așa. Bravo. Bravo, mă, băieți. Hai, treceți, pe teren. Cine a atins-o? Hai, încă unul, băieții. N-a atins-o cine? Cosmin a dat direct, s-a dus spre poartă. Nu, dar ce reclamă? Ce reclamă? Încă unul, băieții. N-a atins. Nu am înțeles. Reclama el ceva, că n-a atins. Hai. Ăla reclamă tot timpul. Hai, Tudor, până la capăt, așa. Dai din prim. Bravo, băi, Cosmin. Oh, negrile. Așa, mai dați și voi în cap. Hai, jucați, Cosmin, lăsați banda. Nu spune, mă, că nu-s 2013, mă. Hai, domnul, lasă să vorbească, că vorbește. Așa, mă, luați-l și voi, mă. Nu mai știu să era ce pădă. Hai, Tudor. Hai, Tudor. Mai repede un pic. Încă o dată, Tudor. Hai, Cosmin, nu-l lași. Nu o să mai bună. Sunt acolo, uite-le acolo la umbră, în spatele porții. În spatele porții. Pe aici, pe margine, pe aici, pe sub clasă. Asta acolo, la umbră. Hai, Răzvăd, dă-i drumul lui Cosmin pe partea înaltă. Bravo, mă! Hai mai repede, Cosmin. Hai, David, ajută! Așa se face, hai! Hai, dă-i-o lui Cosmin. Deja nu-i frică de la Tudor! Lăcaru, că îi lovește. Cu capul, tata! Bravo! Bine. Așa. Sunt 2 acolo, 3. Hai, David, nu nu lăsa. iese, prind-o! Bine, Bravo! bravo. N-a ieșit. N-a ieșit. A ieșit acum. Du-te, mă, tu și arbitrează, te duci? Că sigur, Că le-a- sigur l-a te... luat ailalți în băză. L-a luat ailalți în băză. Că să-l ia, dar... Eu nu întreb, bă, de ce dă ăștia, mă, aici? Cosmin, lasă-i pe ea, ții la oameni tu, lasă banca. Ține la om. Păi dă-te mai înapoi. Uite, doi sunt liberi.
Hai, Alex, te duci, Alex. Nu te uita la om tu. Du-te, că ai. Ia uite. Bravo, bă! Bine! Și? Hai, Cosmin, încă o dată șut! Hai, repede. Păi trebuia să-i o dea și lui cineva. Păi nu i-a dat nimeni, s-a dus el în piciorul lui. S-a dus în piciorul lui. E mingea lor acum? Pe cum să fie a lor? Nu, uite că a dat-o la noi. Vrei să intru în teren? Bine! Hai, uite, Alex! Șut! Șut, bă, da, mai trageți, bă, și la poarta aia. Șut! Aleargă! hai Tudor, hai ușor. E singur. Singur ești. Nu vă jucați. Așa, Cosmin! Ia uite. Bine! Hai, Răzvan. Urcă, ia-o, David! Nu lăsa! Hai, Răzvane, nu treci. Hai, Răzvane, ia. Bravo, Răzvan. N-are nimic. Ușor. Bine, Bravo. bravo. Hai, Avem! bate. Noi, bate tati! Ia-mă mingea și bate repede. Bate mă. Răzvi! Noi! Iei-mă mingea, păi dacă tu vrei cum să Noi avem, bă! Băi arbitre, fă-mă și tu ceva! Bă, dar de ce? Nesimțit, băi. Bă, dar de ce nu luați voi mingea, mă, nu înțeleg. Nesimțit. Băi arbitre! De ce ești mă pe teren aici tu? Răzvane, de ce nu iei mă mingea? Să bateți. Hai, Răzvane, intră în el. Hai! Urcă! Bravo. Hai, Cosmi, bagă-te. Hai, urcă că Du-te e cu- slab! Mă, ăsta e degeaba pe teren, mă. Da, mă, dar e și mor și o pe ei, că n-au inițiativa, trebuie să strici după tu și tu, dar du-te ia mingea și bate. Oh. Hai! Hai, David. Hai, Răzvane. A dat și cu stângul și cu drept. Alunecare, Cosmin, îl bagi în tușă. Așa să dai tot meci. Ori e mai mare. A, te-ai topit, ia uite, le-ai obosit. Singur Fă-l, ești, Răzvane, singur ești. fă-l. Fă-l! Și dă-i-o, dă-i-o, dă-i-o. Du-te. Ce goalele! Bravo! Foarte bă, cred că se scalde! Așa trebuie. Bravo. Bine, mă, bravo! Bine, Răzvi! Hai, pe ei, Răzvane, pe ei băieții! Hai, curaj. Hai, dă-i! Dă-i mă șut, măi, Cosmi, mă! Avea un pic de pentru șut. N-are, bă, că trebuie să tragă, nu trage. Ia, Bravo, ăla! mă. E al tău, Răzvane! Dă-i drumul, că te lovește. Așa. Aici în dreapta! Bine! Bravo, așa. Bine! Hai, David. Hai, Alex, ia ta. Bravo, n-are. Hai, nu Hai, iese. că nu iese, Nu mă, iese, lăsați. Alex. Bravo. A ieșit. Bun. Hai, țineți la oameni acum. Dacă alerga mai dinainte. Alex, ajutați aici că o să-l treacă. Bravo, Cosmi. Hai, David, bravo, mă, până la capăt. Bravo. Bun. Hai, Cosmi, intră în el. Încă o dată, David. Bravo, băi, David. Încă o dată, David. Bravo. Hai, Cosmi, calm! Dă-i-o. Și. Hai. Hai sus. Hai, Bagă, David, până la capăt. vezi, Răzvane, nu te faci.
Calm. Ușor. Bravo, bravo. Bate Răzvi. Nu e că ei bate. Cum e? Lasă mingea să-și ia ei, mă, Răzvane. Îi scoate după teren. Ce facem, mă? 3-0, am câștigat cu 3-0. Am asta verde. Se pare că echipa adversă a abandonat. Să fie consemnat. Da, mă, stați voi liniștiți. Să fie primit. Doamne ajută. Aici ar fi fost faul, nu cred că n-a fost faul, aici a fost unul normal. Nu știu de ce. A fost număr la umăr, n-a fost faul. Aici nu, n-a fost faul. Ei sunt Faceți, învățați bă, așa să li se cânte Hai că mă aud și pe ăsta aici. Tai la montaj. Arbitre, ești mândru, mă, că ai stricat tot meciul? Păi da. Bine? Bravo. Te-ai revenit? Super. Și când revii? Hai fluieră finalul, că n-ai, nu mai. Ce mai așteaptă, mă? Păi trebuie să lase 2-3 minute. Da? Da, nu știu câte. E și aici, Păi și câteva tu pauză pe minute. filmat, că nu... Câteva minute. Dacă giga